Salutare, sunt Dr. Paul Oargă, suntem din nou de gardă pe Smurt și astăzi suntem solicitați la un copil de 3 săptămâni care s-a necat cu lapte. Ce o să vedem în clipul de astăzi, o să mergem împreună în tot cazul pe care l-am avut, o să discutăm pe marginea lui, dar o să vorbim și despre înecul cu mâncare, înecul cu lichide la copilul mai mic de 1 an, cum trebuie să intervenim, cum prevenim aceste lucruri, extrem de important, dar o să vorbim și despre dispozitivele anti-înec. Cât de eficiente sunt acestea și dacă sunt recomandate de cineva. Vreau în primul rând să mulțumesc mămicii care apare și în acest clip, care a fost de acord să difuzăm acest clip pentru a discuta pe marginea lui și pentru ca alți părinți să știe exact ce au de făcut într-o situație de acest gen. Hai să vedem împreună cazul. Haideți în mașină, haideți. Hai, nu stau afară. Bună seara, Paul Oargă, sunt medicul de pe Smurt. Fă scaunul. Dumneavoastră sunteți? Mama. Mama, și cum vă numiți? Ce s-a întâmplat, doamne? Haideți încoace. Haideți și sus. dumneavoastră. Ce te întâmplă la căldură, vă rog? Mergeți dumneavoastră în partea aia. Cum o cheamă? În orice situație în care intervenim, dar poate fi vorba și de prim ajutor, cel mai important lucru este să nu faci mai mult rău. Și în cazul acesta era important să păstrăm normală temperatura copilului, pentru că copiii nu au aceeași capacitate de termogeneză ca adulții. Ei pierd foarte ușor căldură, au un raport suprafață corporală la greutate mult mai mare decât adulții și atunci ei pierd foarte multă căldură. Imediat după ce am evaluat și am monitorizat copilul, îl învelim, punem căciula în cap și cel mai important, dăm drumul la căldură maxim în ambulanță. Dăm niște șervețele. Cât timp are? Face o lună, miercuri. O lună. Ce drăguțe. Cum fete. I-am dat un lăptic Cum și am fete. pus-o în pătuță și răbuit înainte. Și ce-a supărat-o? Am coborât jos. E bine, fetița, nu vă speriați, e foarte bine, fetița. Da, în pat era numai ceva verde, albăstroi. Înțeleg, o regurgitate. Ați dat să mănânce? Da, Da, o regurgitate. Uite, îi plânge, e roz. a fost foarte Oh, vânută. mânc cu sufletul tău. Deci se vede culoare aici pe spate, la Da. pati. Hai să punem un soțimetru, bine? Lucrurile erau foarte simple, trebuia doar să evaluăm copilul. Ne uităm din cap până în picioare, ne uităm la culoare, ne uităm la dacă poate fi stimulat sau nu, dacă plânge sau nu, dacă este consolabil sau nu. Ascultăm plămânii, inima și punem o eventuală saturație, care nu mă așteptam să fie mai mică de 97%, având în vedere culoarea copilului era normală. Mergem la spital pentru investigații suplimentare și mai ales pentru liniștea părinților. Eu pus ceva verde, pe pătul e toată verde în gură. Să nu vă speriați că fetița e bine. Bine? E ceva verde, nu-mi dau seama și poate fi verde. Bilă poate să fie, conținut bilos, e ok. Se poate întâmpla. Mai dură, te rog. Am pus oximetru. Și o să mergem la spital, doar să se uite un pic la ea colegii de pe neonat. Deci încă o dată, Trebuie ceva. cum? Certificatul de naștere vă trebuie. Pot să merg să-l aduc? Sigur. Deci încă o dată, fetița, când e data nașterii? Deci are 3 săptămâni și un pic. Așa. În fete. Vreau să te obișnuiești cu gândul că la un moment dat copilul se va neca cu lichide. Dar, în majoritatea situațiilor, el va fi în stare să tușească și să-și elimine ulterior secrețiile. Bine, de acum ar elimina laptele care ajunge, să zicem, din greșeală la nivelul plămânilor. Corpul nostru este echipat cu cili. Sunt niște perișori care tapitează căile respiratorii și plămânii noștri. Ei bine, acești cili au o mișcare coordonată care împing secrețiile, împing corpii foarte, foarte mici, praf, polen sau alte lucruri spre exterior. A doua dată ajuns în plămâni, aceștia sunt împinși în exterior,
ajung în cavitatea bucală în gură și ulterior sunt înghițiți. Acești cili funcționează foarte bine la adulți, nu la fel de bine la copii ca la adulți și mai ales la copilul care are o infecție, la copilul care, să zicem, care are o pneumonie sau o traheobronșită, care este bolnav, acești cili s-ar putea să nu funcționeze la fel de bine ca la unul sănătos. Bă, ce câză! Vreau să mă uit de la Nu putem să-i facem acum. Nu are ce. Nu trebuie să-i dăm nimica. Copilul celălalt nu s-a atins de el, nu-mi dau seama. Băieții au fost la 35 de grade. Oare nu aduceți dumneavoastră încă ceva să mai învelim? Ba da. Și o căciuliță să-i punem în cap, vă rog. Dacă aduc capul, ca să înțelegem mai bine lucrurile, hai stabilim niște termeni. Calea aeriană. Când zic calea aeriană, mă refer la tot conductul care duce aerul de la nivelul nasului și gurii până la nivelul plămânilor. Și este alcătuit din laringe, aici, trahee, care continuă laringele, două bronșii, câte una pentru fiecare plămân și ulterior, abia atunci vin plămânii. Cum îmi ajut copilul atunci când se neacă cu mâncare? Trebuie să-ți dai seama dacă blocajul, dacă obstrucția este ușoară sau severă. Dacă este ușoară, copilul poate tuși, poate respira, poate plânge. Dacă, în schimb, nu tușește, nu respiră, nu plânge sau mai rău, se albăstrește la față, la corp, la nivelul buzelor, atunci va trebui să intervii. Încă o dată vorbim de copilul mai mic de 1 an. Îi vei susține capul în acest fel, la nivelul unghiului mandibulei și îl vei apleca în față, administrându-i 5 lovituri interscapulare între cei doi omoplați. 1, 2, 3, 4, 5. Loviturile trebuie să fie progresive, adică nu dai cât poți tu din prima, ci verifici dacă ai eliminat corpul, dacă nu, dai un pic mai tare, pentru că, încă o dată, nu trebuie să uităm de riscul de traumă pe care putem să-l facem copilului. Apoi, după 5 lovituri interscapulare, facem compresiune toracice. Prin metoda sandwich-ului, întoarcem copilul, îl susținem pe antebrațul nostru și îl aplecăm în față. La nivelul sternului, la nivelul toracului, cu cele două degete o să facem 5 compresiuni toracice, 1, 2, 3, 4, 5. Și verific după fiecare compresiune dacă am reușit să elimin corpul. Alternez aceste lovituri interscapulare cu compresiunile toracice până copilul își revine. Dacă, în schimb, copilul devine inconștient, nu mai are ochii deschiși, nu mai mișcă, nu mai are niciun semn de viață, din păcate va trebui resuscitat. Cu capul într-o poziție neutră, îl pui pe o suprafață stabilă, de obicei pe o masă, și administrezi 5 respirații salvatoare, gură la gură și nas. 1, 2 și așa mai departe, după care cauți semne de viață. Semne de viață. Tușește, deschide ochii, începe să miște. Dacă nu găsești niciun semn de viață, imediat treci la acest masaj cardiac, compresiuni toracice, care se face tot așa la nivelul sternului, la 2 degete deasupra coșului pieptului. Și vei face compresiuni toracice sub acest fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, până la 15. Vei alterna 15 compresiuni cu 2 ventilații. 15 compresiuni cu 2 ventilații. Asta este baza oricărei resuscitări a copilului și trebuie să știi cum faci atunci când se neacă cu mâncare și obstrucția este severă, copilul nu mai poate respira, și cum faci când acesta devine inconștient și nu respiră, adică va trebui să începi resuscitarea cardiopulmonară. Îl mutăm la mânuța semnă. Da. Nu se mutăm, că văd că nu vrea. Bă, să nu mai văd sarmaua. Hai, Nicu, că tu ești cu... Stai, două fiice. Uite, a treia. Hai să vedem împreună cealaltă situație în care se neacă cu lapte, cu lichide. Să zicem, copilul este alimentat la sân, începe să se nece, tușește. Ei bine, dacă copilul poate tuși, poate respira, trebuie doar să îi susții capul, fie cu o palmă pe frunte, fie la nivelul unghiului mandibulei, și la pleci ușor în față, într-o poziție verticală. Nu trebuie stimulat foarte tare, trebuie doar încurajat să tușească. El va tuși, va înghiți și totul se va rezolva de la sine.
Dacă, în schimb, copilul se neacă cu lichid, se neacă cu lapte și nu dă semne că respiră, că tușește, nu are stimul acesta respirator, poți să-l stimulezi puțin, dar nu zăbovi foarte mult, pentru că dacă acesta nu poate respira, se albăstrește la față, va trebui să intervii exact ca și în necul cu solid. Chiar dacă s-a necat cu lichid, calea aeriană a copilului poate să fie atât de mică încât o coloană de lichid să o blocheze aproape complet. Și vei interveni cu cele 5 lovituri interscapulare, alternate cu cele 5 compresiuni torace, încă o dată cu copilul aplecat în față. Da, bun. Totul perfect. Haideți că vă lăsăm de dumneavoastră. O să luați, îmbrăcați-o cum știți dumneavoastră mai bine, că sunteți mămica și știți mult mai bine ca noi, ca mine cel puțin sigur. Dar nu, că o să stea în brațe la mama. Înveliți-o, îmbrăcați-o, după aceea veniți aici, ne punem pe scaun și stăm cu ea în brațe și vă punem centura, bine? Și mergem la urgențe doar să o vadă cineva care se ocupă cu treaba asta. Da. Nu din alt motiv. Da? Adică să o îmbrăcați, să-i dați pantalona și să-i... Haideți să vedem concret ce s-a întâmplat în cazul de față. Copilul a fost alimentat, după care a fost pus în pătuț. În pătuț a regurgitat și probabil a aspirat o parte din acest lichid în plămâni, producând un reflex de tuse sau un reflex de abținere de respirație, apnee. Ei bine, în această situație, odată ce ai ajuns acolo, pui copilul într-o poziție laterală, îl ștergi rapid la guriță să elimini lichidele acolo, după care îl ridici și îl evaluezi. Poate să tușească, îl stimulezi puțin, dacă nu poate tuși, atunci intervii cu loviturile interscapulare și compresiunile toracice, dacă acest copil nu poate respira încă o dată. Cel mai important sfat pe care pot să vi-l dau este să nu vă panicați. Dacă știți aceste manevre pe care tocmai le-am repetat împreună, nu vă panicați și cel mai important și un sfat pe care l-am primit de la medici pediatri urgentiști, să nu vă apucați să scuturați copilul, să nu vă apucați să loviți extrem de tare copilul. Sunt cazuri care ajung cu tot felul de traumatisme din cauza părinților care nu și-au păstrat calmul în situații de genul ăsta. Copilul mic are o cutie craniană mult mai mare decât creierul și acesta scuturat va face exact ca o minge de tenis pusă într-un borcan pe care îl scuturăm. Pot să apară leziuni cerebrale ireversibile. Sub nicio formă nu o să iau copilul și o să-l scutur cu capul în jos sau să fac alte manevre de acest gen. Cel mai bun sfat, încă o dată, este păstrați-vă calmul. Și bineînțeles, prevenția este cea mai bună. După fiecare alimentare a micuțului, este bine ca acesta să stea într-o poziție verticală timp de 30 de minute, primele minute pe umărul mamei. Dacă acesta prezintă episoade de regurgitare frecventă, puteți pune pătuțul la 30-45 de grade ușor mai ridicat pentru a preveni regurgitarea. Și bineînțeles, adresați-vă tot timpul medicului dumneavoastră pediatru, discutați cu acesta și cereți sfatul. Și dacă ești părinte, probabil ai văzut un clip de genul ăsta sau ai primit o reclamă sau ți s-a recomandat un dispozitiv anti-înnec. Life Evac, nu știu cum se mai numesc fiecare din ele. Aceste dispozitive au studii făcute doar pe manechine și pe cadavre. Nu au studii reale, nu au studii făcute pe persoane reale și robuste, să fie suficient de mari ca să ne poată da niște detalii să implementăm anumite protocoale. Din acest motiv, ele nu sunt recomandate de nicio societate. Dimpotrivă, aceste dispozitive pot întârzia reacția normală bazată pe protocoale pe care tocmai v-am exemplificat și v-am zis ce trebuie să faci atunci când un copil se neacă cu mâncare. În plus, orice coleg de-a meu știe că să ții masca aceea etanș, inclusiv în cazul anesteziei, poate fi chiar problematic uneori, mai ales pentru cineva cu experiență. Deci, răspuns final, în niciun caz nu se recomandă aceste dispozitive. Ele pot întârzia reacțiile salvatoare pe care le poți avea tu în momentul în care copilul tău se neacă. Vreau să-i mulțumesc încă o dată mămicii care a fost de acord cu publicarea acestei filmări. Îi doresc multă sănătate ei și fetiței acesteia. Încă o dată, nu uitați să dați like, share și subscribe. Poate ai un prieten care este proaspăt părinte și are nevoie de aceste informații. Și noi ne revedem data viitoare cu clipuri de calitate, cu informații medicale de calitate, actualizate de la mine. Sunt Dr. Paul Varga, pe data viitoare, vă salut!